Bună ziua și bine ați venit în grădina cu de toate. Astăzi, pentru că nu prea avem ce face prin grădină, am cules tot. Ieri, dacă ați văzut, am terminat și cu vinetele. Și să nu ne plictisim, hai să ne facem de lucru. Vă precizam, cu legumele am învățat de la care se pricep și tot de la care se pricep. Am zis, de ce nu să încerc să fac și niște flori. Cred că toată lumea iubește florile și în primăvară e o minunăție. Ce am făcut? Am încercat să butășesc, am încercat să semăn câte ceva. Avem mușcate, leandru, crizanteme care le-am pus prea târziu. Am tăiat câteva aromatice, rozmarin, salvie și niște panseluțe care au crescut un pic cam mult. N-am apucat să le răpic, dar cred că nu e târziu. După câte am înțeles, până la repicarea finală ar trebui să stea în alveole cam o lună de zile, 3 săptămâni, o lună. Noi ne apucăm de ele. Astea sunt. Am pus undeva în jur de 2000 de semințe, nu au ieșit toate, dar le pregătim și să vedem ce iasă. Dacă o să meargă bine și reușim să le trecem de iarnă cum trebuie, nu știu dacă o să reușesc să le trec toate. Vă spuneam, sunt începător. Am un solar, nu sunt profesionist, dar m-a ajutat. În primăvară n-am avut nicio treabă, am avut și o iarnă mai ușoară. Și acum încercăm să vedem ce iasă. Aici, ca experiment, undeva pe la sfârșitul august, am pus niște mazăre, niște fasole, în speranța că nici asta nu cred că mai are nicio șansă. Are ceva tentativă să înflorească și mazărea, dar e cam târziu. Nu e nicio problemă, oricum a fost experiment. Curățăm, pregătim. Pentru primăvară punem niște ceapă verde, spanac, salată. Avem răsaduri făcute. Asta e niște ceapă verde, răsad. O să-i vină rândul și ei. Și să vedem. Am pregătit de aseară undeva la 20 de alveole. Sper să ne ajungă, dacă nu văd eu ce fac cu panseluțele. După care urmează mușcatele. La mușcate un procent de vreo 90%. Înrădăcinate toate. Cu asta nu cred că o să fie probleme. Am pus și crizanteme pline de rădăcini. Astea 100% rădăcinate. Cam târziu, dar o să le avem pentru la anul. Le repicăm, le punem în ghivece mai mari. Parte din ele care o să-mi placă cel mai mult le facem plante mamă. Și o să avem din ce înmulți. Ce mai? Mai avem niște smokin pe aici. Am pus tot așa de test. Și ăștia văd că după semne cred că sunt înrădăcinați. Și acum ce zic? Îi dăm bătaie. Mergem să repicăm panseluțele. O să vedem ce iasă. Și în următorul clip, peste vreo lună, o să vedem rezultatele care o să le avem. O să le punem în pahare de 7x7x8
Asta tot de la cine se pricepe, știu. Și vedem cât o să iasă. Avem 3 culori. Sper să iasă ceva frumos. Bun, mergem, ne apucăm de treabă și ne vedem la final.